Are m-am buni. Astăzi sunt Gamer și astăzi vom face un episod de Brawl Stars. Știu, azi nu prea am o dispoziție bună, dar asta e. Vreau să jucăm o leacă. Facem, cred, cu un mic push, poate. Uitați, nada din ăsta. Nu știu dacă pică. Nici nimic n-a picat. Ce știu, ce un big box, nu? Chestii, skin-uri, bla bla. Am și quest-uri, avem ce quest-uri avem. Da, acest quest, asta nu l-am terminat. O să merg aici, o să dau aici și avem din ăștia de misiuni. O luăm pe Poco, oameni buni. Dăm haste și dăm și niște meciuri aici de făcut misiuni, că na, de ce? Să știți, nu o să fac toate misiunile cu voi. O să pun, o să prind, what the fuck. Baby Joe. Ce-o Bă, șnos. Bă, da. Momentan, aoleu, mamă, dar și nașpa o duc, bă, cam lag, aleacă, cam la, what the fuck? Stai acolo, bitch, stai acolo. Bă, n-ai ce căuta cu Poco aici. Da, n-a fost ideea bună. Nu căutăm Poco, avem ce bravo să băgăm aici. Bă, mă duc pe Tara. Unde e Tara? Stați o leacă. Așa am pe Tara. Da, ce v-am și zis, nu știu ce să zic, nu prea mai am multe speranțe, nu știu de ce. E perfect cum am pentru Tara. Mi-am pus și clonele, că și de asta am luat Tara, că nu l-am, stai ca să fie toate trei, să facă ultra forță. Și am făcut primul win din fericire. Cred că nu o să stăm mult, vă dați seama. O să dau atâta, vreau să fac să deschid acest big box. Și zic sincer, două din așa, o să durez, nu durez 5 ce mult și vom face atâta. Celelalte misiuni o să le fac FK și când deschid un box, vă postez. Dacă a picat ceva, vă postez. Dacă n-a picat nimic, nu văd nimic și un videoclip, fiindcă n-ai astăzi văzut un videoclip, am deschis un big box și nu a picat nimic. Nu? Ce sens ar avea asta, nu? Da, eu cu toate astea vorbim. Să fiu sincer, până acum sper să câștigăm. Sper să mai dea și mie poate un brawler acolo, că mi-a lipsit să mai am brawler. Că asta e și fain cu jocul. Aș vrea să mai am din ăștia de 0 trofei ca să pot să pușez cu drept, fiindcă na, dacă să vă gândiți, am de trofei cât de cât mici 14 toate ăștia. Dar bă, nu mai, știți că nu mai dă cum era înainte. Înainte să dea boți. Te antrenai, puteai să faci cu boții. Acum trebuia și să joci cu un brawler și da, se întâmplă. Hai că sărem acolo frumos Shinovici-ul. Dau aici și o pun aici ăștia ca să poată să-și facă treaba. Bine, Nita și mă. Bine, din păcate Nita m-a întrerupt. Fuck shit, motherfucker. N-am majoritatea în afară de să-mi dau, să mă duc pe partea asta. Na, nesimțire totală. Au noroc, din păcate. Foarte mare păcate că au noroc. Trist că au noroc. Nu era trist dacă n-aveau noroc. Dar dacă au noroc e trist. Foarte trist că au noroc. Dar în același timp cred că avem și șanse mari de câștigare. Ajută-ne, domnule. Hai că vom câștiga în fericire. Dăm și un emote așa de catărâncă. Da, nu vreau să fac nici prea lung, nici prea scurt. Cam știu că episodul nu prea fac nimic, dar am băgat doar să fac aceste misiuni și apoi cred că mai băgăm niște trofeanțe cu un brawler anume, că o să-mi dau eu o alegere și da, alegerea mea va fi una dubioasă, dar știu de ce, va fi tot Tara, zic, fiindcă n-am mai pușat atât de mult pe Tara și vreau să mai pușez. Totuși chiar știu că o să mă descade mult la astea și o să fac 21.000,
Dar asta e. Măcar pentru star point-uri. Că nu se știe când găsești skin-uri șmechere. Sau găsești oferte, noi zicem. Mai bine sunt oferte bune. Din fericire am apucat să dau. Din nefericire nu am apucat să dau cât de mult am putut, că s-o spun la Temsul. Nu știu ce să zic până acum de meci. Mi se pare meci din ala Cacalențio, Chichilințiu. Adică în același... Nu chiar Cacalențio, Chichilințiu. În același timp înseamnă și ca un meci din ala care... Un meci de la Cecherințiu și Cacaliniu. Trebuie să fie Cechiliniu. Din toată inima. Știu că am vorbit asta la... Nu. Dacă mă întrebați de unde, ce înseamnă asta, nu mă întrebați, că nici eu nu știu. Eu pur și simplu am inventat vorba asta, deci, da, nu mă întreba, nu mă îmbulănoși. Mi-e milă că au noroc, e nașpa că au noroc. Au noroc, au avut noroc că am, că da, trebuie să câștigăm. Dacă nu câștigăm, e clar, foarte mult noroc. Dacă nu câștigăm, noi câștigă ei. Da, mai prost merge. Noroc, noroc. Uitați, oameni buni. Da, oamenii, unii au noroc, unii n-au noroc. Majoritatea câștigă noroc. Mă fi ăștia, dacă e să câștige, Doamne ferește, câștigă noroc. Da, uite și tu. Vezi? N-au nicio șansă să câștige din merit. Și nu câștig, și dacă câștigă, Doamne ferește, nu e din merit, e din noroc. E și un baz acolo care stă și pândește ca fraier în continuu. Măcar spargem ăla. Nu? Îl spargem? Și. N-am apucat, dar... Hai cum am apucat din fericire. Haideți să mai mănânc. Mai avem un win și o să deschidem ăla. Apoi bag 2 meciuri sau mai bine zis un meci o să bag cu Tara. Fiindcă nu știu cine s-a uitat la meciurile astea, dar poate. Poate oamenilor îi pasă de meciurile mele. Și se uită, nu știu. Nu știu încă. Bă, da. Hai, mă. Iar norocoși. Vedeți, oameni buni, cât de nașpa e când ai de norocoși. Aceștia distrug toată distracția, norocoși. Distrug toată distracția cu norocul lor. Adică uitați la Bibi cât de norocoasă e și distruge totul. Uitați. Atât de norocoasă și distruge toată distracția cu norocul. Dacă nu exista norocul în aici, la ăștia... Dar, uite, vedeți, așa e treaba. Uite, a câștigat iar din noroc. Nu, sunt un... Uite, vezi, n-au făcut nimic din merit. N-a fost meritul lor. Adică, sincer, prea mult noroc. Adică, incorect să dai la noroc, să stea, să-i dai 1000 de damage, dar, deci, am văzut că aia nu murea în continuu. Deci, n-am ce să zici. Ceva. Ce să zic altceva, n-am ce să zic. Da, wow. Ăștia ai mei să omor în 3, din păcate. Să spargele. Nu fericire, am câștigat ăsta. Haideți să vedem aici ce avem. Și da. Pe fundal, dacă am ieșit afară sau sunt chestii tehnice, nu. Da, asta aud chestii, dar lăsați. Și da, ați văzut norocul. Ați văzut un noroc. Și hai să băgăm și un meci. Că v-am zis că bag și da, bag. Că de ce nu? Un solo cu asta, să vedem dacă știu să mă joc. Și după aia o să încheiem episodul. Știu că n-a fost nimic interesant în el. Dar nu am ce să zic. Cred că nu sunt, știu că sunt mai mediocru de fel, dar asta e. Da. Shelly pe partea aia. Mie să nu-și fac ultimata din mine. Și nu înțeleg ce vrea să facă Shelly. N-am înțeles ce a vrut să facă. Și cred că nici eu nu înțeleg ce am vrut să fac. Am făcut ceva chiar foarte iurea că nu înțeleg de ce a trebuit să fac asta. Știu că e prima parte aia, știu că și un Daryl. Da. 7 oameni. Nu fac timp. Bul. Nu prea văd combinație cu asta aici. Totuși o să încerc să-mi fac ultimata cât cu de pot. Ultimata mă poate salva în multe cazuri. Cum ar fi Emsu. De ea o să mă salveze ultimata. Eu chiar n-am încredere în Ems. Ia să vedem.
Dacă ai dat un hit, te-am ars. Ok. Deci, da. Mi-e frică de asta. Mă bărfac fac timp cu ea, că eu chiar nu o ajut, că nu se știe. Dacă nu mă omoară, eu momentan nu mai iau de ea. Cât nu se ia de mine. Am făcut și o mișcare foarte inteligentă. Eu, nu el. Hai, dacă mă lași în pace, e perfect. Mă bag aici perfect. Facem aici bine. Uitați că l-am găsit și pe căutător care l-am căutat noi ani de zile. Noi doi o să ne batem pe el. Am dat clonele. Vreau să mă omoare fix pe mine, din păcate. Și mă omoară din noroc. Asta e. Da, măcar că n-a trebuit să recunoști că a fost ceva un meci interesant, da. Da, eu am fost full gamer, v-am pupat.